să nu și bine v-am regăsit la un nou videoclip foarte retardat pe acest canal complet. Retardat, yeah. Azi n-aveam pur și simplu nicio idee, așa că am făcut în felul următor. Și bum, iată-ne aici. Trebuie să vă anunț că merge 100%, trebuie să încercați, aveți o treabă. Și eu zic să-i dăm drumul că pierdem deja minute din videoclip, alții își pierd viața, alții pierd banii la păcănele. Vai, dă viața lor. Lângă tine mi-este cel mai bine. Pupici, forțeu și un animal. Nu vorbeam de emoticon. No, te rog, nu, spune. Băi, de ce ți-ai face o poză în oglinda de la ușa din baie și să ai ăla de mop acolo și să ai și un cablu acolo și pervol și cadă și să ai și blugi trași până în ceafă și să ai și semnele de la Nike, frate, bă, aici în loc de... La modul mai bine monospriceană ca mine decât Nike-uri și Adidas-uri ca asta, să mor eu dacă nu. Nu vreau să trec la următoarea, dar hai să facem. Cum îți stă sunt eu? Cel mai simplu și important sentiment? Iubirea. Imaginația în el t-o paravatită. Cum o cedințe la voi în România? Cum o cedințe? Pe lângă care o portocal în loc de cap, el paravanti Italia, România, noțe bine, noțe, spaghetti, parmeziano, note. Da, țin să precizez că o cheamă Mihaela cu Y. Deci nu e o simplă Mihaela, e Mihaela cu Y. Dacă am rămas o amintire, mai bine povestește... Bă, cratim? Povestește-mă frumos. Ai, da. Eu, bă, știu, m-a dezgustat. Mi se pare deplorabil, mi se pare cu totul și cu totul anapoda. Cum poți să te uiți la asemenea urățenie, frate? Adică uite-te și tu, ce fundal e la, frate? Deci eu nu înțeleg, ce cu background-ul ăla? Cine a făcut poza? S-a gândit că o să iasă așa fundalul ăla? Muhammad Ali, odihnește-te în pace. Ai fost cel mai bun fotbalist al timpurilor noastre alături de Messi, Ronaldo și Tiger. Ce po... Bă, încă sunt persoane atât de cretine pe lumea asta? Eu zic că Muhammad Ali, dacă îi prezenta o dreaptă lunina care a scris asta, eu zic că... Revoluționa fotbalul, dacă mă înțelegeți. Acesta este noul meu look. Vă place? Mulțumesc, Petronela. Eu nu-i mulțumesc lui Petronela, să moară titi dacă nu. Bă, frate, la modul, adică asta are un ochi mai mare aici și unul mai lat așa, adică ăsta e așa și ăsta e așa, la modul... Că eu când respir haier, niciodată n-am fost fraier. Bă, ești nebun. Bă, omul chiar frate așa merli și berli și tacâmurile acolo, frate, ca să iasă poza bine, ești nebun. Mamă, ce forțini băiatul ăsta, deci asta cu eu când respir aer, niciodată n-am fost fraier, vreau să devină o sigla acestui canal, deci asta, pum, am spus-o, asta, deci băiatul ăsta, gata, e promovat de mine, gata. Tu prin mine o să te plimbi prin tine. Băi, deci eu dacă apăsam așa pe tastatură, mă jur că ieșeau... Este mult mai bun decât ce scrie acolo, deci mă jur pe... Bă, frate, la modul, dacă scriam așa cu ochii închiși, tot ieșea ceva mai bun decât... Și închin un pahar de vin, pătrâi toți foștii care m-au pierdut. Foști? Reformulez. Și închin un pahar de vin, pătrâi toți foștii care m-au pierdut ca proștii. Băi, nu m-am uitat la post să mor. Cel puțin și eu cred că s-au pierdut în degajament extorsiunii ăla alb de acolo. Parcă-i marele alb. Cașa lui de la mare. Sunt o adevărată comoară. Ei bine, domnișoară sau... Mă rog, domnule, eu chiar cred că ești o comoară. Ba mai mult, cred că ești un cufăr cu comori. Ba mai mult, cred că ești un cufăr care are mai multe cufere care au comori. Să am doare brațul cât am eu corpul. Serios, la modul ăsta, dacă mă vede cu tricoul ăsta galben, zice că-s banană și mă mănâncă. Mă simt foarte bine așa cum simt. Că știu mai bine cine simt și puțin îmi pasă de părerea lui alt. Nu știu, nu pot să nu remarc acel mobilier, acele pahare de pe care le-au. Băi, deci nu știu, frate. Deci nu cred că există om care să nu fie avut sau care să nu aibă. Bă, tipicul ăla, mă, de mobilierul unde spui păhăruțele, frate, și mai pui acolo un ou de la de Paște să se vadă frumos și mai pui șervețele când vin rudele să vină, frate, așa, bum. Măcar postura ei oferă un fel de atitudine așa care se impune față de noi. Sau cel puțin lui băiatul ăsta, lui alții ăsta, cine o fi alții, nu știu. Ce dai buzna peste mine când filmez? Faci skate și iar... Hai, leagă-mă de pat și pune pe mine un crac. Nu știu de ce vreau să mai pun un crac, că băiatul ăsta are deja doi craci aici, știi, la modul... Piu, frate, ăsta e, deci băiatul ăla, gen forzeu, atitudine, bine și noi, bine și voi. Dacă mă gândesc ceea ce mă pare, ce mă străpunge cel mai tare așa în inimă, e că voi vă gândiți că noi respirăm același aer cu ăștia? Pai, să... Da, bă, nu știu câte minute are, nu știu câte are, 3-2 minute cât o avea, de nu mai pot. O fost ce-o fost, o fost cum a fost. Acum eu urmează să din faza aia, cum uitați să lăsați un like, să vă abonați dacă n-ați făcut. Și ne revedem data viitoare, tocmai de aia n-o să mai zic. Așa că nu uitați de un like, să vă abonați dacă încă n-ați făcut-o și ne revedem data viitoare. Pa! Nu mai dai, eu mai e. Ce-am făcut?